Facem acum cunoștință cu Patrick Iluț, băiatul care zboară. La doar 11 ani face performanță în mai multe sporturi, este vicecampion mondial la skateboard, campion european la snowboard și recent a câștigat campionatul național la wakeboard. Lui Patrick Iluț se mândrește cu mai multe titluri de campion. Până la vârsta de 11 ani, el a participat la sute de competiții și adună trofee după trofee. Cel mai mare obiectiv de meu ar fi să câștig Olimpiada și la skate și la snowboard și dacă s-ar putea și la wakeboard. Ce să încerci diferite sporturi? Da, îmi place foarte mult. În fiecare an, aproape în fiecare an încep un nou sport. Anul trecut, Patrick a devenit vicecampion mondial la skateboard, sportul pe care îl practică de mic. Specialiștii din domeniu l-au poreclit The Flying Boy, pentru că odată ce urcă pe placă, sportivul parcă zboară peste obstacole. A primit un skateboard când avea 5 ani de la un prieten de-a meu cadou. S-a dus cu el în skatepark, a început să se dea, noi nu aveam nicio legătură cu skateboarding-ul, nu știam nimic despre ce sport. Băieții din par de acolo ne-au zis că e foarte talentat și că ar trebui să luăm un skate ca lumea, i-am cumpărat, a început să se dea, să evolueze, mergeam fiecare zi și pe urmă au venit și contesturile, rezultatele și așa mai departe. V-ați gândit că o să ajungă atât de departe? Sincer, nu, mai ales în momentele alea, fiind un pursan de 5 ani, în niciun caz. Patrick este deja deținătorul titlurilor de campion european la snowboard, dar și de campion național la wakeboard. Și cum performanța cere sacrificii, micul sportiv trebuie să aibă un anumit stil de viață. Trebuie să fac și pregătire fizică, cardio și să nu mănânc prostii. Cât de greu este să nu mănânci prostii? Foarte greu. Când mă duc și în magazin, văd dulciuri, vreau, dar n-am voie. La concursuri, ai emoții înainte să încerc? De obicei am un pic de emoții, dar când mă pun pe placă, totul se schimbă, că mă gândesc numai la ce să fac ca să pot câștiga. Din cauza pandemiei, competițiile de profil din străinătate sunt mai puține, însă Patrick se pregătește în continuare, pentru că atunci când va avea ocazia, își dorește să câștige noi titluri de campion la sporturile pe care le practică. Odată cu venirea sezonului rece, el va schimba placa de skateboard pe cea de snowboard.